Mota and Moda. Conversations on style with leading figures in the fashion industry. Tibi, salutare! Tibi Clench, bine ai venit la Mota and Moda. Salut, salut! Bine v-am găsit! Mă bucur să ne auzim și aici. Noi am tot discutat despre cum ai început tu fotografia de modă, cum te-a inspirat pasiunea pentru fotografie să faci din asta o carieră. Am discutat și la podcastul meu, Serviciul Podcast Show, dar și în campania de Spirit of Mota, unde ai fost ambasadorul creativității. Deci n-aș vrea să insistăm. Și întotdeauna am discutat în întâlnirile noastre scurte și foarte lungi. Categoric. N-aș vrea să insistăm foarte mult pe cum ai început să faci fotografie de modă. Îți mulțumesc foarte mult pentru timp. Uite că registrăm asta într-un weekend. Știu. Cu plăcere. Știu ce înseamnă și eu acum viața de tată. Știu cât e de greu să-ți rup din timpul liber pe care l-ai cu familia pentru alte activități. Tibi, pardon. De cât timp lucrezi în industria modei? Eu știu că e de pe undeva de prin 90 și ceva, nu? Păi da, dacă vorbim cu acte în fața statului, din 97 aproape. 97 spre 98. Dar ca pasionat de când, probabil, din timpul copilăriei. Pentru că hainele mi erau făcute fie în casă, de mama și de tata și de croitorii pe care îi cunoșteam și apoi am dezvoltat și eu chestiunea asta și am început să trag la mașină, Poveștile la fel erau vorbite de către tataie, guru poveștilor, apoi tata, apoi fratele meu care e mai mare decât mine și tot așa. E aceeași poveste care se repetă la infinit. Nu am cum să-mi schimb rădăcinile și tot ce s-a întâmplat până acum. Asta ar însemna că încep să mint dintr-o dată, dacă cumva ai vedea că adaug ceva, că de asta spuneam că noi tot ne-am întâlnit și am discutat. Pentru tine sunt un pick-up al cărui ac sare din nou și începe povestea de la capăt. Noi ne cunoaștem atât de bine încât nu avem decât să ne ascultăm propriile povești și dacă ne plac să le reascultăm. Deci din totdeauna, cred că m-am născut cu chestia asta, făcând haine, ascultând povești, începând până la urmei să fiu și eu un sporovăitor, un vorbitor de povești. Și în anul 1997 ai înființat agenția Allure, nu? Sau? Da, în 97 am înființat agenția Allure, nu știu matematică prea bine, dar cred că aveam 21 sau 22 de ani, ceva de genul ăsta. Și atunci făceai și fotografie? Da, noi făceam fotografie pentru că eu tot susțin. Da, dețineam camere, dețineam studioul tatălui nostru, studioul de developare, deci în casa noastră, în apartamentul nostru, în baia de serviciu. Aveam aparatură pe care o achiziționaserăm pentru că urma să avem această agenție și știam că vom avea nevoie de chestia astea. Nu era cine știe ce pe vremea aceea. Erau 3 lumini, o cârpă care era fundalul și asta e. De fapt și acum. Dar până la urmei, a deține aparatură nu înseamnă, nu te face candidatul perfect pentru fotografie, ci avea imaginație, a vedea imaginile. Eu întotdeauna le spun tuturor că dacă ești în stare să asculți, dacă ești în stare să redai povestind și cu ochii închiși sau deschiși vezi imagini, înseamnă că da, ai această calitate fie de fotograf, fie de videomaker, de regizor. Până la urmei sunt cam același lucru, numai că pentru fotografie trebuie să te străduiești un pic mai mult și să pui viață într-un frame. Iarăși o repetiție la infinita mea. Și nu numai a tuturor. Parcă te aud vorbind așa de la Tibi Clench Camp, dar o să atingem și subiectul ăsta imediat. Da. Tibi, văzând atâtea lucruri, pentru că tu acum ai succes și pe plan internațional, ai lucrat cu o grămadă de clienți internaționali, reviste de top, Vogue-uri și așa mai departe. Deci ai o părere super educată și teoretic și practic. Ce părere ai tu despre industria modei din România? Doamne, Dumnezeule, ce întrebare mi-ai pus, Silviu. Sinceritatea întotdeauna e bună, dar în situația de față, ca să nu supăr oamenii, probabil că cunoscându-te și fiind o persoană îndrăgită mai de toți, o să fie vizionat și acest podcast. Sunt câțiva oameni, ce să mai pornim de la ideea foarte clară că românul
poate să facă din nimic să fie strălucit, ca să nu folosesc vorbele reale ale proverbului. Deci noi suntem foarte inventivi, numai că cel mai des inventivitatea nu ține loc și de stăruință, de performanță. Suntem inventivi, dar nu avem anduranță la durere, nu avem rezistență și pe parcurs ne desumflăm, se întâmplă ceva care ne distrage și nu atingem țelul. Sunt câțiva oameni și despre vârf vorbesc, atât de ușor sunt că nici măcar eu nu-i cunosc. O să dau doar 2 exemple, nimic mai mult. Nu cunosc mai mult, nu vreau să spun mai mult, pentru că până la urmă mă interesează să formez și niște exemple. Dacă cineva e interesat de ce crede Tibi Clencea, atunci eu zic Domnica Mărgescu și Roxana Voloșeniu sunt educatorii ai pieței din România, având avantajul unei reviste pe care o conduc de 20 ceva de ani, da? Da. Iar despre clienții comerciali, pentru că aici trebuie să fuzioneze ei, sunt, cum spuneam, foarte mulți creativi, dar încă nu cred că există o piață, pentru că nu doar e-commerce-ul înseamnă reușita lor. Ei acum văd că sunt taxați pe fotografii doar de prezentarea produselor, nu au investit în showroom-uri, nu știu. Am părerea că de 20 ceva de ani, din 97, lucrez în domeniul ăsta, comparându-l nici măcar cu domeniul parizian, ci doar cu unul din Grecia, să zicem, cu am părerea că ceva ne face întotdeauna să fim cu 1, 2, 3 pași în urmă, știi? Da, sunt de acord. Dar, repet, vorbesc despre, dacă vă spun despre creativitate, suntem wow, toți. Cred că excelăm în chestia asta. Undeva ne lipsește ceva ăla care să ne transforme în cei mai buni vânzători, în cei mai buni storytelleri. După ani de-a rândul să spui ce greu mi-a fost la început, sună foarte mișto, știi? Și să începi să povestești povestea adevărată sau chiar un pic cu sare și piper și să zici câte eforturi am făcut eu, dar uite, după 15 ani, după 20 de ani, ce bine sunt. Vând aici, vând în Cluj, vând în Timișoara, vând în Paris, vând în Londra, nu știu. Încă am impresia că nu ducem mai departe ceea ce putem. Da, sunt total de acord cu tine. Eu cred că e și problema, nu neapărat că cei care sunt creativi nu sunt și vânzători buni neapărat, dar e și o problemă poate de educare și de educație care poate nu mai ține de ei pentru client. Adică clientul trebuie să dorească să vadă lucruri de genul ăsta, să dorească să intre într-un shop, într-un showroom unic al unui magazin, nu știu, 100% românesc sau care produce 100% în România. Ori noi, normal că alergăm, știi, după ce vedem și noi pe afară și suntem mai mult interesați de ce primim de acolo. Ar trebui să ne uităm la noi că în zilele noastre toate supermarketurile din România care nu sunt românești, toate promovează ideea de Made in Romania. Da, corect. Oare nu ar putea să existe și chestia asta pe haine, pe bijuterii, pe accesorii, pe tot ceea ce noi creăm? Ar putea să existe. E adevărat că fiind atinși nu de foarte mult timp de libertatea asta, după 89 încoace, deci nu au trecut foarte mulți ani, cei care sunt puteri financiare încă sunt născuți atunci, știi? E foarte clar din punctul meu de vedere că lipsește o educație și trebuie făcută și tot în mâna clienților există, adică a clientului, a producătorului. În cazul vostru, voi, Mota, trebuie să livrați imagini de calitate, povești, poezii, orice ar fi din punctul meu de vedere, ca să se înțeleagă că moda românească nu este o invenție de ieri pe astăzi, e o chestiune susținută și venită din suflet, e viață pură. E poezie, din punctul meu de vedere, dacă știi să folosești această unealtă, da? Moda, fashion, știi? Poți să atingi lucruri pe care nu le-ai putea atinge prin alte domenii. Mi se pare că moda e cea mai bună unealtă de a vorbi despre viață. Crezi, Tibi, că moda, că fashion este o artă? Cum e film, cum e muzica? Crezi că ar putea fi considerată o artă?
dacă nu ar fi considerat o artă, nu m-aș fi numit niciodată artist. Eu de unul singur îmi pun o medalie, da, târnându-mi de gât și îmi spun o medalie de aur, eu sunt un artist comercial și am explicat de ce comercial, repet, dar sunt artist pentru că lucrez în modă. Da. Comercial e pentru că efectiv mă inspir, mă las inspirat de oameni și poveștile lor nu sunt niciodată asemănătoare, chiar dacă vorbim despre același lucru, despre antiteza asta, viață și moarte și iubirea care e la mijloc, știi, și care tot la fel pune pe mai departe ciclu în funcțiune. Din punctul meu de vedere, moda este nu doar o unealtă, cum spuneam, este artă, având cel mai bun canal de comunicare și de ajutor al oamenilor. Sigur că pentru cei care nu sunt obișnuiți să audă astfel de lucruri, o să spună, dom'le, sculptura e cu tare și așa mai departe. Sigur, da, sunt forme și forme, dar dacă Brâncuș a adus un curent nou în sculptură și am putut să recunoaștem că e pur talent și super inspirație, da? Atunci, astăzi, în 2022 aproape, în curând, da, peste câteva luni de zile, trebuie să fim deschiși și să acordăm modei ceea ce îi se cuvine, statutul de artă. Tocmai de asta mulți sunt confecționeri, mulți sunt croitori și sunt tehnicieni, mulți sunt ce sunt, da? Dar dacă vorbim despre Alexander McQueen, dacă vorbim despre Yves Saint Laurent, dacă vorbim despre, uite, în situația voastră, mota, e inspirația câtorva genți, pur și simplu, geanta de doctor, care nu este inspirație de astăzi, este inspirație din geanta de doctor de acum 100 de ani. Sau geanta asta pe care John a desenat-o foarte mișto și a adus cumva capota mașinii sport retro pe capacul de... Adică despre ce vorbim? Îndrăznesc să aduc lângă Yves Saint Laurent și lângă Alexander McQueen, da? Să-i fie iertate păcatele, îndrăznesc să aduc un brand românesc pe care poate mulți nu știu, dar care merită, pentru că apoi sunt acele plăcuțe de metal pe care iarăși John le dăltuiește de unul singur, nu le cumpără din altă parte, le arde, le sparge, le dă cu cuiul, le face tot felul de chestii, se uită prin soare, cum pătrunde lumina și pe alea așează el, parcă ar fi doi căluți de la Ferrari, nu știu, mi-au sunat așa, dar e cu totul o interpretare masiv artistică. Cum să nu poți să vezi lucrurile astea? Mai mult de atât, are aplicabilitate în zi de zi. Un tablou nu-l iei cu tine sub braț să-l porți, pe când o geantă sau o piesă statement, o iei cu tine și are un număr nu știu de care, un evantai foarte nu știu cum, știi? O geantă, ce să mai vorbim? De bijuterii ce să mai spun? Când în foarte mărunt acolo se lucrează și iese... Deocamdată noi da, sau ceasuri. Nu suntem noi încă pregătiți, dar e în mâna noastră, a celor care facem chestia asta, a celor care credem că fashion, că moda este o artă, să le arătăm. Mulțumim pentru cuvintele frumoase și da, asta de fapt încercăm și noi chiar și prin podcastul ăsta să răspândim așa măcar vibe-uri pozitive, dacă nu altceva, și să afle lumea și despre moda și despre ce facem noi în contextul industriei de modă din ziua de azi. Cu atât mai mult în aceste clipe grele. Da, corect. E important acum să ducem 110% sau 200% în comunicare, în eforturile noastre de a promova brandurile pe care le reprezentăm. Această perioadă de pandemie va fi un moment extraordinar pentru toată lumea atunci când deja va fi depășită. Cu toții vom spune prin ce am trecut, pentru că și ca om, dacă nu ai un accident pe parcursul vieții, între ghilimele, o trădare, o pierdere, o ceva, știi, de orice natură, poți vorbi despre viața ta cu zâmbetul pe buze, știi, până la urechi poți să râzi, dar parcă întotdeauna simți, și unde este antiteza între viața asta fericită, unde a apărut accidentul ăla, știi? Și acest an până acum și probabil ce va mai urma, câteva luni câte vor mai urma, vor fi sarea și piperul pentru mulți dintre noi care nu am avut decât o viață foarte, foarte lină și neatinsă de accidente, știi? Eu, viața mea știi bine că e presărată cu tot felul de accidente. Atunci când nu se întâmplă, mi le cresc, pentru că vreau pur și simplu să simt viața
la adevărata valoare sau zbaterea ei, știi? Atunci când ajungi la nivelul ăsta de luxury și le ai pe toate, păi lipsește ceva, căutarea aia, iar căutarea, incursiunea înspre și mai sus, înseamnă să te ancorezi în toate problemele oamenilor și să-i vezi, să-i simți și să auzi și să poți să transmiți. Mă rog. Da, sau dacă ajungi în punctul ăla, e important să înveți să dezveți, știi? Da, Ajungi și da. ca să te poți reinventa. Până la urmă, evoluția e schimbare. Ce să mai... Da. Tibi, cum ți-ai descrie tu stilul personal? Că noi încercăm aici la Mod Time Moda să nu vorbim neapărat despre modă, fashion în sine, ci despre stil. Cât de important e stilul personal pentru tine? Cu ce te îmbraci? Unde și... Da, stilul personal pentru mine e black sau, deși astăzi e khaki, e comod, dar foarte sport, dacă vorbim pentru că am nevoie să mă simt lejer, nu vreau să exprim altceva decât posibilitatea că eu să mă pot mișca foarte bine și să fiu activ și la propriu și la figurat, mintea să meargă foarte ușor, iar un jeans, dacă m-ar strânge pe aia tare și nu mi-ar permite să pun genunchiul rapid jos într-o fracțiune de secundă, aș pierde ceea ce doar atunci pot să văd. Tu mă știi că este comod, dar este o influență japoneză, mai are și influență indiană, adică e un fusion așa între țările pe unde am trăit destul de mult, luni după luni, și am luat câte ceva, dar întorcându-mă la origini este... Când eram sportiv de performanță, ne legam bluza de training în jurul taliei și umerii noștri robuști, că fiind sportiv, chiar dacă mici copii eram, aveam constituție de sportiv și cu pantalonii ridicați mai sus, să se vadă picioarele. E o chestiune... Tudor face gălăgie pe aici. Și acum adaptată și cu piesele acestea statement pe care fie le cumperi, nu mai contează de la ce brand, da? Care aduc chiar și în ținutele sport, aduc niște accente de fashion, arăți ca un samurai, arăți ca un om activ, dar Tudor, tati, te rog din tot sufletul, tati, fac ceva, iubitul meu. Tata, Doamne, vai ce frumos arăți. Bine, du-te jos și fă chestia asta acolo, tată. Îți fac un ipon soienaghe de nu te vezi. Pis, ia-l jos odată, frumos mai ești, tată. Vreau să știe lumea dacă cumva nu tai chestia asta, că am un copil extraordinar de frumos. Tudor și obraznic. Da. Da, deci un soi de samurai modern. Exact. Bine ai zis. Bine ai zis, Silviu. Da. Exact așa. Și sunt de acord cu tine și îmi place foarte mult și ți se potrivește. Asta e important, pentru că sunt bărbați care la orice vârstă poartă genul ăsta, stilul ăsta, chiar dacă al tău e autentic, e unic în felul tău, nu-l poartă, nu știu, nu arată bine în el. Ție, schimb, ți se potrivește. Vezi că poate și asta de fapt e o educare, că tu ai purtat stilul ăsta atât de mult și te identifici cu el și poate e obișnuit pe ceilalți să te vadă așa, știi, chiar dacă la început poate cineva putea să spună, nu știu, nu, dar vezi, te obișnuiești vizual, că până la urmă despre asta e vorba, așa facem educarea asta. Da. Ce voiam să te mai întreb, care consideri tu că este cea mai mare realizare a ta de până acum, profesional vorbind? Da. Profesional sau neprofesional, eu sunt de profesie tată înainte de orice și atunci cea mai mare profesională realizarea mea este familia și băiatul meu, Tudor Angel. Și mergând mai departe, ca să mă duc exact pe înțelesul tuturor, realizările mele sunt aproape toate shooting-urile pe care le fac, pentru că de aici, de când am cunoscut succesul internațional și de când m-am obișnuit, m-am familiarizat cu ideea de a lucra cu Condé Nast, deci cu Vogue, care a fost dintotdeauna un vis, un target. Pentru cine nu ar fi, știi? Pentru cine nu ar fi. Deci din momentul în care m-am familiarizat cu ideea asta, fiecare job pe care îl fac, indiferent că îl fac între prieteni, că decid să fac așa pur și simplu ceva
spontan, studențesc, ca pe vremurile în care trebuia să faci dacă nu ai ceva, ca să te menții ca un sportiv, știi? Faci sport ca să te pregătești pentru competiții. Toate sunt realizările mele, ce să mai zic. În toate pun aceeași pasiune, în toate pun același patos. Cred că asta e cea mai mare realizare a mea. Pasiunea pe care am clădit-o pentru jobul căruia sau pentru shooting-ul căruia am spus da. Mă duc indiferent ce client este, cu aceeași bucurie, cu aceeași fericire, aceeași dăruire, dorindu-mi să creez imagini legendare. Încă e loc pentru fiecare dintre noi să fim, și întotdeauna va fi loc pentru oamenii pasionați și care își fac lecțiile, deci nu funcționează doar pe talent, care și antrenează talentul. Încă e loc pe pereții marilor galerii, indiferent că vorbim la figurat sau la propriu. Dar parcă era vorbă la publicitate care spuneau între ei ceva de genul că you're only as good as your last ad. Și adică ești întotdeauna, adică ești atât de bun cât e ultima ta muncă, ultimul tău proiect. Da. Haideți să vorbim puțin despre masterclass-ul de creativitate din cadrul TB Clench Camp, care tocmai s-a încheiat de recent. Cum a fost? Sau nici nu știu cum să o luăm, poate să o luăm un pic de la început, pentru că eu când te-am cunoscut ca fotograf de modă, TB, acum 12, 13, 14 ani, nu știu. Da, 14 plus, da. Așa, fotograf de modă, owner al agenției Allure, agenției de model Allure, și profesor, coach. Deci eu la asta am mai povestit într-o situație de lucrul ăsta, că mi-aduc aminte cum discutai așa înconjurat de niște tineri, le spuneai lucruri cu însuflețire, cu carisma pe care o ai. Și ai marea asta calitate de a fi un antrenor, un coach, un regizor, nu știu cum să mai numesc, un profesor foarte bun. Pentru că nu doar că adică nu spui oamenilor ce vor să audă, îi provoci, poate îi îndemni să se ducă în afara zonelor de confort și, așa cum spuneam mai devreme, până la urmă să crească, să evolueze. Ceea ce ai făcut și cu prezentatorul Moda, Silvițonu, în cariera mea de modeling. Deci cum ți-a venit ideea să revii la treaba asta, la masterclass, la a preda? Da. Silviu, este un proiect ce s-a mai întâmplat pe vremuri, se numea Allure Vision. Nu exista domeniu și atunci trebuia cineva să-l formeze. Iar cu puținul pe care eu îl știam, know-how-ul meu, și cu tot ceea ce, că de asta spun eu, că noi trebuie să fim culegători, să privim în stânga și în dreapta, să auzim cu urechile noastre de elefant, că dacă spune măgar s-ar simți mulți lezați, dar uite că am spus-o. Deci cu urechile noastre mari trebuie să culegem, cu ochii noștri aviz de informație trebuie să cunoaștem și cu ceea ce citim și ce vedem în filme și tot ce se întâmplă în jurul nostru să selectăm calitatea. Asta nu înseamnă că îndepărtăm ce e rău, pentru că rău, cum există estetică bună și estetică rea, adică Umberto Eco a scris despre estetica frumosului și estetica urâtului. Atunci fiecare dintre aceste două părți magazinate undeva într-un colț al sufletului, cu cămări separate, fuzionându-le pe amândouă la momentul nevoii, la nevoi, așa, în momentul nevoii, creezi niște personaje cu totul diferite față de cele de zi cu zi sau foarte rar văzute cu ochiul liber. Trebuie să intri în casa lor, să-i vezi cât de carismatici, în intimitatea lor și atunci tu ai posibilitatea, folosind estetica urâtului și a frumosului, să pui praf de stele în personajele tale și în poveștile tale. Deci eu am mai făcut chestia asta, Allure Vision, și am făcut-o câțiva ani de zile bine de tot la Pitești și veneau copii de peste tot. Sensul era de a-i face pe cei care erau în căutări către ce domeniu să se îndrepte, ce facultate să urmeze, între 16 și 20 de ani. Puteau să vină și cei de 21-22, dar probabil că mulți realizaseră unde vor să meargă, dar chiar și așa veneau, pentru că voiau fie să se lasă de prima facultate, primul an sau al doilea, fie să o încerce pe a doua.
și era un modul de educație pentru adolescenți și plus, adolescenți, 18, 19, 20, 21, cum ziceam. Și funcționa, erau copii la coadă la propriu, un curs de 3 luni de zile cu 200 de copii, care îmi stăteau toți în mână. Am moștenit chestia asta de la tata și fratele meu și eu, și fratele meu e profesor doctor inginer la universitate și mai mult de atâta, este vicepreședinte al facultăților de inginerie din Europa, trebuie menționat, știi? Cum să nu menționez? Și așteptam momentul în care măcar 3-4 fire de păr alb să-mi apară, pentru că vreau să mă adresez celor care deja sunt artiști cu acest TB Clench Camp. Targetul este de peste 20 de ani și la TB Clench Camp am avut majoritar o medie de vârstă de 28-30, au fost artiști consacrați, de lor m-am adresat. Nu neapărat că ei ar fi pierdut o parte, ar fi sărit o treaptă a evoluției, ci m-am adresat tuturor celor care vor să se întoarcă la origini, la ideea de sensibilitate, ca astfel să poată fi captată foarte ușor prin prisma butoanelor, diafragmei, shutter speed-ului, tehnicii, știi? Lucruri pe care astăzi pe Google, dacă pur și simplu dai un search, poți să vezi cât de repede înveți ce înseamnă toate astea. Numai că soluția asta, ca cineva să-ți spună cum își creează el personajul, cum personajele, pentru că e mult mai complicat când vorbești despre mai multe personaje, și să-ți dea niște exerciții de întoarcere la liniștea de care ai nevoie ca să poți, că un scriitor are nevoie de inspirație și dacă nu o găsește, uite, înconjurat de cotidian, el fuge în munți sau fuge în delta sau fuge în deșert undeva și într-o zonă austeră sau neatinsă de civilizație, tocmai ca gândurile civilizației și ale întregului său univers să pătrundă și să fie filtrate și ușor prin mâna lui dreaptă sau stângă. Dacă tot am zis stângă, deși eu scriu cu dreapta a geniului, că stângul, nu? E partea creativă. Da? Să așterne o poveste extraordinară. Așa e și acest curs, Week with TB Clench Sensitivity, știi? O întoarcere la origini și cum să poți să te aduni, pentru că marea majoritate a noastră, în zilele noastre, au atât de multe informații încât nici măcar nu pot filtra, indiferent că au 30 sau 37 de ani. Sunt atât de multe guri care pur și simplu îți spun o idee de aici, una de aici, una de aici, una de aici, încât nici măcar nu poți să-ți așezi peste ochi ceva sau peste urechi la propriu și la figura și să ai momentul tău scurt de liniște cât să te gândești la ce faci mâine sau poimâine sau răspăimâine. Bineînțeles că tot acest curs Week with TB Clench ar trebui continua și așa se va și întâmpla. Noi vom încerca să facem din asta un proiect de viață, time to time, știi, când eu nu lucrez, iar pandemia ne este favorabilă acum. Asta voiam să spun, că noi mai discutasem și știam că a fost un context potrivit, pentru că plecările au fost limitate, restricții de călătorie și așa mai departe. Am fost acasă, știi? Și o să-l ducem și la Cluj, o să-l ducem 2 campuri acum, summer camp, o să-l ducem la mare și într-o insulă pe Dunăre. O să facem foarte mișto. Deci 7 zile cu TB Clench la Cluj, 7 zile la mare și 7 zile la Dunăre. O să fie foarte cool. Ceva nemai întâlnit, cel puțin din punctul ăsta de vedere. Dar următorul modul, al treilea modul, pentru că noi vorbim despre 3 module, cel puțin în situația de față, este sensitivity, cel pe care l-am avut în București, pe care îl ducem la Cluj, după care e shooting and shooting, adică stai cu mine umăr lângă umăr și șutăm 1, 2, 3 modele pe nisip, asta nu însemnând că întotdeauna e în costum de baie, nu. Peter Lindbergh trăgea pe nisip cel mai des haine, nici de cum. Și dacă ne ajută bunul Dumnezeu și avem și furtună de mare, atunci dramatismul o să fie cu atât mai mult crescut. Scuză-mă că te întrerup, știu eu o campanie foarte, foarte cool făcută așa, de la Mota. Da, și îl avem pe Alain Delon, Silvițolu. Așa este. Și cel de-al treilea, care este iarăși o piatră de căpătăi, este managementul artistului, știi? Pe care n-ar putea să-l ia din altă parte din România, pentru că atunci când vorbești despre management, trebuie fiecare dintre cei dorniți să devină mai mari, trebuie să ia managementul artiștilor
cei de succes internațional și cu atât mai mult dacă e și un român, căci despre asta vorbim, o să le facă cu atât mai bine pentru că vor ști cum am filtrat noi. Și acel ultim, al treilea modul va fi cu Radu, managerul nostru, și al tău și al meu, lângă, și el probabil mai mult de jumătate va tot vorbi și va oferi informații celor care vor fi acolo. Tipic Lunch Camp se adresează celor care sunt cap-coadă, indiferent de cele 3 module, sensibili, ultrasensibili și care știu să lase o anumită parte pe care au construit-o și de care n-ar fi vrut niciodată să se debaraseze, dar la întâlnirea cu 2-3 argumente să-și dea seama că tocmai acea parte trebuie înlăturată și lăsate porțile deschise altor lucruri care să te inspire. Tipic Lunch Camp pentru tot ceea ce facem de aici se adresează celor pasionați și care vor să demonstreze și care vor să se cațere pe acest zid, știi, cu toate puterile lor și să devină elită, artiști de elită. De asta vreau să spun, să adaug că sensibilitatea de fapt stă la baza calității de a fi artist. Da. Adică ai posibilitatea, sensibilitatea de face să înțelegi filozofia de brand, Silviu. Noi tot am vorbit de fiecare dată. Sunt branduri și branduri. Și nu trebuie să fie toate așa cum ți-ai dorit tu, pentru că asta ar însemna ca tu să rămâi pe o singură potecă. Frumusețea este ca tu să poți înțelege povești și povesti, să faci dramă, să poți face comedie, să le mixezi pe amândouă și să iasă diverse lucruri, știi? Apropo de asta, vreau să te întreb ce aptitudine sau skill crezi tu că ar trebui să aibă cineva care își dorește o carieră în lumea modei, nu neapărat în fotografie sau nu limita la fotografie, poate vrea să fie stilist. Știu că tu te-ai adresat, de fapt, tuturor acestor categorii prin Tipic Lunch Camp, că până la urmă de asta se și numește make-up artist, adică e un artist al machiajului. Deci ce consideri tu că ar trebui să... Bine, de fapt mi-ai spus că sensibilitatea, poate asta e cel mai important. Da, dar sensibilitatea nu vine dacă nu ai posibilitatea nu de a auzi, ci de a asculta, Silviu. Ascultarea este alta, auzi înseamnă auzi zgomote. Ea vine la pachet cu simțul vizual. Nu înseamnă a vedea, ci a privi. A privi înseamnă a da atenție lucrurilor care te pot colora într-o manieră în care cu toții ne dorim să fim flatați și să ni se spună, nu știu, omul ăsta are ceva, are un chelchioșoz, are o carisma lui, nu dibuiești ce are, dar e diferit și al naibii să fie, vreau să stau pe lângă el, să mai zică ceva, știi? Acest om care își dorește să lucreze în lumea modei până la urmă sau să devină artist în orice domeniu trebuie să-și dezmorțească și să-și ascultă simțurile. Cam asta este, crezi tu că e cel mai important? Da, și uite aici eu îmi doresc să-i supăr pe cei care vor să se supere și îmi doresc să-i trezesc pe cei care vor să se trezească. Mi se pare că o majoritate a celor care suntem în domeniul ăsta au înțeles greșit ideea și au devenit insensibili așezându-se pe un scaun pe care probabil niciun designer nu s-a așezat. Privindu-l pe Karl Lagerfeld am crezut că e zeul modei sau pe Chanel înainte de Coco Chanel, înainte de el sau pe ceilalți, nu mai dau exemple că timpul e scurt. Și am zis, noi n-am știut eforturile lor, noi nu știm că e o mecanică de vânzare și îi arătăm așa, dar ei la origine erau foarte sensibili. Noi pe câțiva dintre ei, eu unul personal pe câțiva dintre ei am întâlnit și am avut ocazia să stau de vorbă cu ei și culmea culmilor, nici nu mă așteptam să fie altfel, pentru că uite, eu nu mă complexez, eu sunt Tipic Lunch și ei sunt mari oameni de 70-80 de ani care au scris deja istorie, da? Și care ne lasă nouă moșteniri masive. Dar la întâlnirea cu ei am simțit odată că suntem egali, nici măcar diferența de vârstă nu era între noi o chestie, pentru că ei își doreau să fie tineri, cum se întâmplă și cu mine, știi, vreau să fiu tânăr de aici. Dar nu erau așa cum îi percepeam noi prin prisma Instagramului și social mediei și televiziunii și tuturor toolsurilor de promovare. Ăla e management în care arătăm, cum se numește,
nivelul cuiva, că e de neatins, că s-au implicat bani. Așa e și în situația mea, dar eu sunt foarte uman și oamenii când se întâlnesc cu mine, ei spun, noi ne așteptam să fie altfel. Cum adică altfel? Eu sunt om. Păi ne așteptam să fii atins de succesul pe care l-ai. Păi succesul pe care l-ai te face mai om. Că te întâlnești cu toți oamenii peste tot și dacă îi vezi și pe aia buni și pe aia răi și le ții, cum spuneam mai devreme, în cămara sufletului tău și pe alea bune și pe alea rele, trăgând linie, tu îți dai seama că singurul lucru care te poate recomanda pe și mai târziu e această valoare sensibilă, sentimentală, pur umană, nu? Sentimentele. Și în marea majoritate, ca să concluzionez, a celor din România și din zona sud-estică au înțeles greșit ideea asta de sunt designer, sunt stilist și sunt foarte snobish. Înainte ca statutul să le permită, cineva care lucrează sau s-a auto-intitulat sunt stilist și tratează de sus pe ce drept? Cine te pune pe tine? Stilistul este la fel de important ca și fotograful. Stilistul trebuie să fie, fiind psiholog, ca să facă echipa să funcționeze. La fel fotograful, la fel make-up artistul. Depinde. Dar în situația stiliștilor am întâlnit foarte mulți stiliști care pur și simplu au înțeles greșit situația asta. I-am auzit, îi văd și în abordările lor pe Instagram când îmi spun hai să lucrăm. Un stilist de 20 de ani, cum ar putea să fie un stilist la 20 de ani? Să fie stilist plin, hai să lucrăm. Și să-i propui un om de 46 de ani cu o carieră destul de stufoasă pentru un românaș, nu? De cartier, hai să lucrăm ceva. Adică există o abordare, există un soi de politețe, există. Și asta e doar un mic exemplu. Și cum unii pe ceilalți se domină când se întâlnesc într-un shooting, în loc să creeze echipe și să se simtă foarte bine și mințile lor împreună să facă un boom de coloratură artistică, ei se decimează unul pe celălalt, se devorează, știi? Mi-ai adus aminte, Tibi, acum cu exemplul ăsta ascultam un alt podcast al unui scriitor despre stil american și la fel spunea, zice, am postat o fotografie cu un ceas și mi-au sărit oameni tot așa, mai tineri, mai nu știu cum, pe care nu-i cunosc, mi-au sărit în mesaje spunând how much? How much? Semnul întrebării. Și dacă vrei să afli o chestie de la mine, poți să spui tu, salut, David, ce mai faci? Da. Te urmăresc, îmi place ce poți să-mi spui și mie de unde ți-ai luat și cât a costat? Exact așa cum spui tu, face și noi. Eu nu mai dau vina pe comunicarea asta stil WhatsApp, eu dau pur și simplu vina pe ideea că ei nu mai au senzorii de percepție și atunci, vezi tu, ne e cel mai simplu să comunicăm și să lăsăm vocea să meargă, să fie auzită. Atunci, cum ai putea tu să te transformi, care scurt spui how much, 2 vorbe, da? În loc să spui salut, adică pentru noua generație și pentru mulți și din cei vechi, ideea asta de a fi foarte rapizi, mamă, că am multe lucruri de făcut. Băi, oameni buni, depinde ce ești, dacă pur și simplu ai corect. Poate nici nu se mai cade să întrebi, pentru că întrebi un om clasic. Și atunci ai sărit peste introducere, nu că în literatură găsim o înșiruire foarte clară a ce înseamnă comunicarea, ca să nu mai vorbesc despre poveste, despre ce înseamnă, ce compune poveste, nu? Și atunci când tu sari și peste salut și peste mica formulare a unei propoziții, nu fraze, înțelegi? Nici nu mai conține subiect și predicat. Cum ai putea să te transformi tu într-un candidat la statutul de artist? Pentru că mulți dintre cei care întreabă ce ai spus tu, how much, probabil deja se numesc stiliști, se numesc make-up artiști, fotografi, regizori și așa mai departe. Noi trăim într-o lume a vorbelor, a celor care văd, căci dacă ar veni o noapte așa lungă, știi, ca în noaptea arctică, am fi disperați să vedem lumina din nou. Dacă pur și simplu ar cădea astăzi un meteorit și sunetul lui ar fi și ar dura zile în șir, ne-am dorit la un moment dat să începem să auzim vocea chiar și a celui mai rău din viața noastră, care poate ne înjura, dar e mai plăcut o înjurătură decât un tunet continuu, nu? Da, și eu am o idee pe care am avut-o când ai spus de artiști, de Karl Lagerfeld, de oamenii ăștia cu care, în fine, poate ai intrat în contact cu unul dintre ei și te-a surprins faptul, calitatea asta lor umană, intrinsecă. Până la urmă, cred că asta este ceea ce te poate propulsa și în afara zonei tale de expertiză.
Pentru că, uite, tu ești fotograf de modă, faci acum mai puțin management, dar ai făcut treaba asta, regizor, coach. Mă gândesc la Tom Ford, care, pe lângă faptul că e un designer senzațional, face o regie impecabilă. Karl Lagerfeld, și el este designer și fotograf. Da, a fost. Da. Da. Deci, până la urmă, calitatea asta umană este motorul succesului nostru? Bag mâna în foc repetat, de acum până nu-i mai fi. Bag mâna în foc că doar așa poți merge mai departe. Sensibilitatea, umanitatea este motorul nostru. De asta noi suntem doriți, de asta cărțile noastre devin a celor care scriu cărți bestselleruri și se vând și se vând. Cine mai cumpără, mă, Silviu, astăzi cărți, mă, și totul sunt bestselleruri peste bestselleruri, nu? Vorbim de romane și de diverse cărți, nu? Apropo de asta, Tibi, ce carte ai recomanda ascultătorilor? Și să le mai, că le-am spus și celor de la Tibi Clench Camp, da, din Week with Tibi Clench, și le-am spus, băi, pentru băieți ar fi o chestie foarte interesantă să citească Alexis Zorba. Sunt două lucruri pe care vei vedea acolo diferența între două filozofii de viață, a celui șoarece de bibliotecă, filozoful tânăr, și a lui Zorba, care pur și simplu are o filozofie înrădăcinată în pământ, a omului simplu, dar care îl uimește pe șoarecele, prietenul lui între timp, îl uimește de fiecare dată și își dă seama că bucuria vieții este foarte importantă, pentru că noi, trăind între cărți, la un moment dat putem să fim foarte bogați, dar ne lăsându-i și pe ceilalți, a căror povești nu sunt scrise în cărți, ci ți le arată zilnic, întâlnirile noastre cu personaje și personaje, nu ai cum să simți. Și apoi ceea ce tu citești trebuie și transpus în real life. Adică nu pot doar să rămân la ideea că am citit ceva mișto și m-am bucurat. Mi-a plăcut, mi-o asum. Începe să facă parte și din personalitatea mea și dacă cumva îmi place ceva și vreau să dansez în felul dansez, e doar un exemplu. Personalitatea noastră suferă modificări în funcție de comoditate și de plăcerile pe care le avem. Scuză-mă că te-am întrerupt. Da, am întâlnit treaba asta și la școala de business, la MBA-ul pe care tocmai l-am terminat. În majoritatea cursurilor de antreprenoriat, antreprenoriat strategic, era fraza asta foarte clar spusă, chiar și în consultanță de management. Get out there. Trebuie să ieși și să vezi pe pielea ta. Fie că vezi cum reacționează omul la produsul tău. Știi, celebrele chestionare sau pe care le faci pe stradă. Vocea poporului, dar uite că și vorbești chiar și până la urmă e cumva și la mintea cocoșului, că dacă ești artist trebuie să vezi ce simte omul despre care scrii sau pe care îl fotografiezi. Pentru mine e foarte important că Tibi Clench Camp, fac acum că m-ai întrebat acum câteva minute despre asta, dar dacă eu am o calitate profesorală, este pentru că iubesc omul și iubesc foarte mult ceea ce Dumnezeu mi-a permis să fac și să fac de succes. Să fiu artist în domeniul ăsta. Și atunci, având aceste fire albe deja în păr, în barbă, avându-l pe Tudor, căsătorit deja de 22 de ani, mi se pare că de aici pot îndrăzni în zona particulară, chiar să-mi creez propriul brand de educație, pentru că dau tot pentru că iubesc omul. Iubesc omul și dacă ești în fața mea, sunt dator să-ți dau nu cu dozaj, ci cu toată sinceritatea mea ce știu eu, lucru pe care oricum nu-l consider un secret, pentru că tot ceea ce eu am cules, e cules de la oameni. Deci dacă ei ar fi să culeagă așa cum am făcut eu, poate ar face-o mult mai bine, știi? La Tibi Clench Camp le-am spus tuturor, nu ai cum să poți fi un regizor bun, pentru că un fotograf este un regizor, ba din contră, a lui Cruce este mult mai grea, că fotografie cu sentimente, știi, să te uiți la o fotografie și an după an, transmite ceva, da. Transmite să nu te saturi. Așa filmul vine cu toate valorile, sunet, am vorbit de viață, ce să mai... Că e un proces mai lung și e foarte complicat, sigur. Nu e... am ales și eu decât ideea care evidențiază foarte tare ce înseamnă fotografia, știi? E complicat pentru că e greu să pui suflet, viața acolo.
Dar nu ai cum să pui viață dacă tu nu înțelegi the needs of the actor. Deci trebuie să fii în fața camerei de la vedere, să interpretezi, nu să vrei să fii actor, ci să înțelegi cât de complicat este pentru cineva să preia direcția regizorală. Și direcția regizorală cea mai simplă. Erau niște exerciții pe care le facem acolo și le era foarte complicat și spuneau, bai, dar e greu să fii actor și am zis, păi e greu să fii actor. Gândiți-vă că actorii au școală, gândiți-vă că actorii au experiență, că au 20 plus, nu? Dar noi lucrăm cel mai des, acum că legea le protejează pe toate copilele sub 16 ani, nu mai putem lucra cu cele sub 16, dar noi când am început puteam lucra cu fete de 12, 14, 15, 16 ani. Ce experiență de viață! Cât să te fi susținut ele în actul tău artistic și atunci tu trebuia să înțelegi ce simt ele. Din toate punctele de vedere, trebuia să fii un film psiholog, un actor, să înțelegi ce greu le e lor, să le dai pauză înainte ca ele să fie obosit sau să le obosești pentru că aveau prea multă viață în ele și tu jucai un personaj dramatic și n-ar fi atins cumva nivelul de dramatism, tocmai pentru că sunt foarte greu de obosit cei tineri. Nu? Au vână, au viață în ei și atunci îi oboseai cu diverse exerciții. Este un truc pe care trebuie să-l cunoști. Și nu ai cum să fii marele scriitor dacă nu ești interesat de ce scriu oameni, de ce trăiesc oamenii. Deci trebuie să te implici, să furi, ca așa se spune, să furi pe gaura cheii. Nu ai cum să fii regizor dacă nu știi cum este măcar să fii ca exercițiu în fața camerei de la vedere și să te lași un pic dirijat de stânga-dreapta. Du-te în stânga, du-te în dreapta, ca să vezi că stând față în față cu un regizor, stânga și dreapta sunt tocmai pe diagonală. Și deseori chiar și chestia asta o pierzi, știi? Și oamenii care au fost acolo au înțeles că și eu am înțeles datorită școlii de actorie pe care am făcut-o cu mulți ani în urmă, am înțeles multe lucruri. E foarte important ca noi să ne transpunem în personajul din fața camerei noastre sau în personajul despre care scriem sau despre personajul care ne este muză în campaniile noastre publicitare, în situația voastră, că voi întotdeauna veniți cu un mesaj. Voi, cei de la Mota, aveți dorința asta de a crea niște povești foarte mișto, de a avea o chestie de film de artă, să fie psihologie în mesajul vostru, psihologie de viață, știi, a unui personaj care e în căutări. De exemplu, ce ați propus voi data trecută cu personajul în deșert, exact asta era. Personajul care avea nevoie era în căutările lui. Era pur și simplu întotdeauna rătăcit în lume și căuta să-și găsească o cale, să exprime ceva, știi? Și nu suntem noi așa, chiar și la momentul în care mergem la facultate, chiar și după. Exact. Că suntem într-o permanentă căutare. Da. Ei, cei care își găsesc fericirea, cum sunt eu, de exemplu, eu pot să spun despre mine că nu, da, dacă îmi fac un aprozar, probabil voi vinde cel mai bine din cartier legumele mele. Voi pune pasiune în asta dacă am decis să fac asta, dar nu-mi doresc. Eu sunt un tip foarte fericit cu ceea ce fac și vreau să duc asta la infinit, știi? Pentru că îmi oferă o mare bucurie. Dar noi suntem în căutare continuă. Eu sunt în căutare de povești, alții sunt în căutare de reinterpretare. Spun, gata, am lucrat atâția ani de zile, vreau să fac altceva. Păi ce să fac? Păi nu știu ce. Dar dacă dai peste sursa acelui lucru pe care îl cauți, s-ar putea ca după ce l-ai găsit, dacă ai urechile largi deschise, ochii largi deschiși și toți senzorii, știi, sunt către a înțelege ce se întâmplă, s-ar putea să fii mulțumit mai mult de jumătate de viață și să zici, băi, eu mă duc la job cu cea mai mare bucurie din lume, știi? Exact. Exact. Și invit pe cei care ascultă să-și continue căutările și în clipurile făcute la The Spirit of Moda, unde am mai discutat cu tine și pe alte subiecte, și în podcastul pe care l-am înregistrat noi prima oară la serviciul podcastului, care e lung. Și Tibi, sper să ne mai auzim la Mota în Moda. E întotdeauna o plăcere să discut cu tine. Sunt așa limitat cu timpul și încerc să țin podcastul sub o oră. Un gând de încheiere? Îl pupăm pe Thomas J., pe Lili, pe tine și abia așteptăm să ne spui, hai să mai facem ceva împreună. Și acum, în afara noastră, familiei, că noi suntem deja o familie, tuturor celor pe care tu i-ai invitat și eu le doresc tot
caute inspirația nu numai în afara granițelor noastre, ci și aici, printre oamenii noștri. Fiecare avem câte o povestioară care, repetată, știi, în viața noastră, dă un nou accent, știi. Eu nu îmi duc zbaterile mele în a mă inspira, a mă lăsa inspirat de către oamenii cei mai și cei mai. Eu caut inspirația printre cei de felul meu sau cei sensibili. A lor poveste întotdeauna îmi va da o chestie nouă în imaginile mele. De fiecare dată când cineva mi-a livrat ceva sub forma unui sentiment, a doua zi, dacă aveam shooting, fără să vreau, foloseam acel lucru. Și simțeam că fotografia s-a dus cumva mai sus, știi? E ca un cadou. E o atingere divină, știi? De asta spun că gândul cel mai firesc este să ne lăsăm impresionați de oameni. Impresionați, uite, cel mai simplu cuvânt. Impresionați, nu inspirați. Impresionați. Perfect. Mulțumesc mult, Tibi. Ladies and gentlemen, Tibi Clenci. Mulțumim. Ne vedem. Da? Da. Salut, Tibi. Salve.